Bun, băieți, o facem și pe asta. Du-te, bă, de aici. Du-te, bă, Nu poți să... Bun, apasă Q. ce face? Ce așa de mic? Bă! Bă, simțiți, bă! Dă drumul! Au, nu. Bă, te crești pe chiar? Du-te! Du-te acasă! Luăm să punem orice găsim în ăsta. Bun. Hai. Poate găsim și noi ceva. 1, 2, 3. Yes. Bă, mă, asta-i... Uite, bă, acolo, spate. Ce spate? Da, bă. E lut. Nelul, Tarus. Îți piștoc, nimeni nu mă vede. Da. Eu nu vrei cu el. Marș. Așa ziceam și eu. Hai să dăm mesaj.